What beautiful words reflecting our Lord and our Savior and our belief that He is the King of Kings and Lord of Lords. Iubiților, vă invit respectuos să ne ridicăm cu toții în picioare și cei care aveți Biblia dumneavoastră vom citi cuvântul sfânt din Marcu, capitolul 1, începând cu versetul 5 până la versetul 8, iar apoi la subiectul nostru și vom citi și Evanghelia după Luca, capitolul 1, versetul 17. Repet, Marcu, capitolul 1, începând cu versetul 5 până la versetul 8 inclusiv, iar apoi Luca, capitolul 1, versetul 17. Uitându-ne în continuare la identitatea lui Ioan Botezătorul, cuvântul Domnului spune în felul următor. Tot ținutul Iudeii și toți locuitorii Ierusalimului au început să iasă la el și mărturisindu-și păcatele erau botezați de el în râul Iordan. Versetul 6. Ioan era îmbrăcat cu o haină de păr de cămilă și împrejurul mijlocului era încins cu un brâu de curea. El se hrănea cu lăcuste și cu miere sălbatică. Ioan propovăduia și zicea, după mine vine acel ce este mai puternic decât mine, căruia nu sunt vrednic să mă plec și să-i desleg curelele încălțămintei. Eu, da, v-am botezat cu apă, dar el vă va boteza cu Duhul Sfânt. Luca, capitolul 1, versetul 17, cuvântul Domnului spune în felul următor. Va merge înaintea lui Dumnezeu în Duhul și puterea lui Ilie, ca să întoarcă inimile părinților la copii și pe cei neascultători la umblarea în înțelepciunea celor neprihăniți, ca să gătească Domnului un norod bine pregătit pentru el. Amin. Ocupăm locul cu toții. Iubiților, este o bucurie ca din nou să fim în casa Domnului, este o bucurie din nou ca să ne uităm în cuvântul sfânt al lui Dumnezeu și să nu uităm, ori de câte ori ne uităm în cuvântul sfânt al lui Dumnezeu și se explică cuvântul și se proclamă cuvântul sfânt al lui Dumnezeu, avem un mare avantaj. Avem avantajul că ascultăm glasul Domnului, ascultăm învățătura Domnului. El este Domnul și Stăpânul nostru și, iubiților, El este singurul care are dreptul să ne vorbească. Avem un alt mare avantaj. Iubiților, cuvântul Sfânt ne spune că rugăciunea Domnului Iisus Hristos și dorința Lui este să fim sfințiți prin adevăr. Și cuvântul Lui este adevărul. De aceea o mare nevoie și un mare har care îl avem în această dimineață, ca ori de câte ori ne adunăm aici și cuvântul Sfânt este proclamat, este că avem harul să fim sfințiți prin cuvântul Sfânt al lui Dumnezeu. Doamne, sfințește-ne în continuare și în această dimineață. Amin. Biserica, cu luare aminte la cuvântul Sfânt al lui Dumnezeu, cu ajutorul Domnului, ori acum dimineața, ori săptămâna viitoare, vom termina nuanțele vis-a-vis de identitatea lui Ioan Botezătorul și este deosebit de important să vedem ce spune Biblia despre identitatea lui Ioan Botezătorul. Am citit textele care au adresat această întrebare acum 2000 de ani și aceeași întrebare este adresată sau ar trebui să fie adresată și astăzi. Și în scurtă recapitulare am văzut câteva nuanțe, câteva fațete vis-a-vis de identitatea lui. Am văzut în primul rând că Ioan este un glas a celui ce strigă în pustiu. Apoi am văzut că Ioan este solul Domnului, acel mesager trimis de Domnul și de Dumnezeul nostru. Am văzut apoi că vis-a-vis de identitatea lui era un om născut în casa lui Zaharia și a lui Elizabeta, fiind levit și fiind preot din neamul lui Aron în ce privește tatălui.
Data trecută ne-am uitat în Cuvântul Sfânt al lui Dumnezeu și am văzut că Ioan Botezătorul, vis-a-vis de identitatea lui, era un mare proroc și Domnul Iisus Hristos spune, ba și mai mult decât un proroc. Am văzut în prima sesiune, când ne-am uitat la viața lui, că cei din Ierusalim, farisei, cărturarii, l-au întrebat, ești Ioan Botezătorul? Aceasta este identitatea ta? Ești Ilie sau nu? Și el a spus, nu sunt Ilie. Dar cuvântul Sfânt al lui Dumnezeu în această zi, când ne gândim la identitatea lui, o nuanță deosebit de importantă despre identitatea lui Ioan Botezătorul, despre care ne învață Biblia, este că deși nu era din punct de vedere fizic Ilie, el este acel care a venit în Duhul și în puterea lui Ilie. Luca, capitolul 1, versetul 17, care deja s-a citit, îngerul Gavril, când vorbește cu Zaharia despre Ioan Botezătorul, este un mesager, un angelos, un mesager nu uman, ci un mesager angelic, și el vorbește cuvintele Domnului, din nou cuvinte fără greșeală, fără eroare, căci tot cuvântul sfânt al lui Dumnezeu este încercat, este adevărat și ne putem baza viața și învățătura și crezul pe acest cuvânt. Și acest cuvânt spune despre Ioan Botezătorul când îi vorbește tatălui său, lui Zaharia, și spune, el, Ioan Botezătorul, va merge înaintea Domnului în Duhul și în puterea lui Ilie, cu anumite scopuri, ca să întoarcă inima părinților spre copii și alte nuanțe care sunt prezentate acolo. Bisoră, în dimineața aceasta ne vom uita la identitatea lui Ioan Botezătorul și ne vom uita la câteva asemănări care dovedesc și care arată că Ioan Botezătorul, cu adevărat, a venit în Duhul și în puterea lui Ilie. Întâi, câteva asemănări importante. Prima asemănare care este menționată în textul nostru din Marcu este îmbrăcămintea rustică. A avut o îmbrăcăminte ciudată. E adevărat, era o îmbrăcăminte foarte practică pentru cei care trăiesc în pustiu. Și cuvântul sfânt al lui Dumnezeu ne spune că Ioan Botezătorul nu a intrat în pustiu doar când a avut o oarecare vârstă a maturității. Și ultimul verset din Evanghelia după Luca, capitolul 1, ne spune că de fapt Ioan Botezătorul a crescut în pustiu. A ales stilul acesta de viață, pentru că de copil mic, iubiților, nu uitați, el s-a umplut de Duhul Sfânt din pântecile Maicii lui. A fost un om care a cunoscut misiunea lui, a cunoscut chemarea lui și a cunoscut locul unde trebuia să slujească și unde trebuia să fie. Era o personalitate și o persoană profetică de la început până la sfârșit. Îmbrăcămintea rustică se asemăna cu cea de-a lui Ilie. Cuvântul sfânt al lui Dumnezeu din 2 Împărați, capitolul 1, versetul 8, ne notează în felul următor. Când solii lui Ahazia sunt întrebați să descrie pe profetul cu care au stat de vorbă, ei i-au răspuns împăratului în felul următor. Era un om îmbrăcat cu o manta de păr și încins cu o curea la mijloc. Și Ahazia a zis, este Ilie Tishbitul. Pentru că îmbrăcămintea lui fiind în pustiu, unde seara este rece, ai nevoie de protecție și fine cotton doesn't work. Se consumă, se rupe, nu ține la căldură, nu ține la frig, de aceea îmbrăcămintea lui era potrivită cu misiunea lui și cu locul în care a trăit. Textul nostru din Marcu, capitolul 1, versetul 6,
îl arată pe Ioan Botezătorul în felul următor. Ioan era îmbrăcat cu o haină de păr de cămilă și împrejurul mijlocului era încins cu un brâu de curea. Această asemănare, această dovadă, căci el a venit în duhul și în puterea lui Ilie și cred că este una din cele mai simple de înțeles dovezi. Un lucru de notat. Ioan Botezătorul, în mesajele lui de pocăință, nu a îndemnat pe oameni să se îmbrace ca el. Pentru că misiunea lui era diferită. Nu a spus că pocăința stă în a avea o haină de păr de cămilă și să fie încins cu o curea. Deci a rezistat, nu a mers unde cuvântul lui Dumnezeu nu i-a spus să meargă. Apoi, a doua asemănare importantă. Ioan Botezătorul, ca și Ilie, amândoi au avut și au proclamat un mesaj important al pocăinței. Omul lui Dumnezeu și oamenii lui Dumnezeu din vechime, profeții Domnului, au avut menirea să cheme poporul Domnului înapoi la Dumnezeu, la Sfânta Pocăință. Uitați-vă la viața lui Ilie în primul rând. 1 Împărați, capitolul 18, versetul 21. Atunci Ilie s-a apropiat de tot poporul și a zis: până când vreți să șchiopătați de amândouă picioare? Un mesaj problematic, un mesaj neplăcut, un mesaj care confruntă problemele reale cu care s-a confruntat poporul Domnului în vremurile acelea. Un mesaj care a știut că nu îi va câștiga popularitate. Un mesaj care a știut că împăratul îl urește și că poporul îl urește. Dar nu l-a oprit pe Ilie. În cuvântul lui Dumnezeu, mai departe, în versetul 21 din 1 Împărați 18, cuvântul spune: dacă Domnul este Dumnezeu, mergeți după El. Din nou, a confruntat societatea cu un argument foarte rațional. A spus: oameni buni, spuneți că sunteți poporul Domnului. Da? Da. Sunteți poporul Domnului? Da. Ați trecut prin Marea Roșie? Da. Ați adus cuvinte de mulțumire? Da. Atunci, dragilor, dacă Domnul este Dumnezeu, mergeți după El. Dacă nu, nu mai vă jucați de Israel. Nu mai vă jucați de a fi poporul Domnului. Cum spun americanii, let's stop playing church. E atât de ușor să ne jucăm de a biserica. Să ne jucăm de a cântatul, astăzi unul cântă, mâine unul spune o poezie, altul predică și mergem acasă că totul a fost bine. El spune: nu merge așa dacă Domnul este Dumnezeu. Dacă este Domnul Dumnezeu, absolut, atunci make up your mind, slujiți ori Domnului, ori balilor. Dacă ei sunt Dumnezeu, mergeți după ei. Mesajul pocăinței: dacă Domnul este Dumnezeu, mergeți după El. Iar dacă este Baal, mergeți după Baal. Și interesant, poporul cu legea în mintea lor, sau în imaginea lor, sau în visele lor, răspunde în felul următor. Răspunde prin a nu răspunde. Poporul nu i-a răspuns nimic. Mesajul unui profet în Vechiul Testament, mesajul unui om prin care Dumnezeu a făcut semne și minuni, mesajul unui om care a avut religia corectă, doctrina corectă, învățătura corectă și semne și minuni să atesteze aceste lucruri pe vremea aceea, și poporul n-a răspuns nimica. A spus: auzi, știi ce? We'll see. Vom vedea mâine, vom vedea poi mâine sau vom vedea răspoi mâine.
1 Împărați, capitolul 18, versetul 37. Mesajul pocăinței a lui Ilie continuă și spune: ascultă-mă, Doamne, ascultă-mă, când se roagă ca Dumnezeu să coboare foc din cer. Ascultă-mă, Doamne, ascultă-mă și să mistuie jertfa, pentru ca să cunoască poporul acesta căci Tu, Doamne, ești adevăratul Dumnezeu. Și care a fost menirea unui mesaj de pocăință? Doar să insulte pe cineva? Nici de cum. Ca să le întorci astfel inima spre bine. Iubiților, scopul, una din scopurile proclamării cuvântului sfânt al lui Dumnezeu este, după o săptămână de alergare, după o săptămână de a primi și de a fi bombardați cu tot felul de mesaje, să avem un timp de reflexie în liniște, unde putem să stăm înaintea lui Dumnezeu și inima noastră să fie întoarsă de la gândurile lumești înspre Dumnezeu, să ne întoarcă Domnul inima înspre bine. De aceea cuvântul Sfânt ne sfințește, de aceea cuvântul Sfânt ne purifică, ne dă harul să placem tot mai mult Domnului. Haideți să ne uităm la mesajul și la viața lui Ioan Botezătorul. Vis-a-vis de mesajul pocăinței, pentru că, iubiților, Ioan Botezătorul reprezintă predicatorul pocăinței înainte de venirea Domnului Hristos, înainte de misiunea Lui. Mesajul Mântuitorului nostru Iisus Hristos, la începutul Evangheliei după Marcu, după cum vom vedea când vom ajunge acolo, în capitolul 1, a spus: împărăția lui Dumnezeu este aproape și ce a spus? Pocăiți-vă. Mesajul apostolilor, care a fost? După moartea și învierea și înălțarea Domnului Iisus Hristos, mesajul apostolilor a fost întotdeauna: pocăiți-vă, scăpați de acest neam ticălos. Revenind la Ioan Botezătorul, mesajul lui, textul nostru, Marcu, capitolul 1, versetul 4. A venit Ioan, care boteza în pustie, propovăduind botezul pocăinței spre iertarea păcatelor. Și în versetul 17 din Luca, capitolul 1, cuvântul sfânt al lui Dumnezeu ne spune despre viața lui Ioan Botezătorul, căci menirea lui era să întoarcă pe cei neascultători la umblarea în înțelepciunea celor neprihăniți. Mesajul lui Ioan pentru poporul evreu, pentru poporul de rând, nu pentru elita societății, deși și pentru ei, numai că ei nu l-au primit, era ca ei să înceapă să se întoarcă înapoi la Dumnezeu. De aceea, cum am notat anterior, pustiul este important, pentru că pustiul era unde poporul Domnului trebuia să vină să-și recunoască păcatele și să fie restaurat, să fie reprimit ca și popor al Domnului care trăiește o viață de pocăință. O nuanță notată în Luca, capitolul 1, versetul 17, înainte de prima venire a Domnului Iisus Hristos, Ioan Botezătorul avea menirea să întoarcă inima părinților înspre copii. Pe vremea aceea, să ai un copil și să ai inima care nu este îndreptată spre copil ca și părinte, cine ar fi auzit de așa ceva? Dar, iubiților, cuvântul Domnului nu greșește. Dacă așa a fost, dacă așa spune că a fost, așa a fost. Dacă, iubiților, suntem în preajma așteptării a doua venire a Domnului Iisus Hristos în lumea noastră, ca și Domn și judecător, numai ca și copil mic, nu ca și întrupare, ci ca și rege etern și puternic. Și întrebarea este, dar oare în societatea în care trăim noi, nu este nevoie de un mesaj al pocăinței care include
această nuanță, să întoarcă inima părinților înspre copiii lor. Doamne, vorbește poporului Tău în continuare în dimineața aceasta, în acest sens al pocăinței reale pentru gloria numelui Tău. Amin. O altă asemănare și parcă cu fiecare asemănare devine mai complex și mai complexă problema. Întâi am văzut îmbrăcămintea, that's easy. Apoi am văzut mesajul pocăinței, este un pic mai greu. A treia, Ilie și Ioan Botezătorul au expus și au condamnat prorocii și învățătorii mincinoși care amăgeau poporul. Să fii Ilie, să fii Ioan Botezătorul, înseamnă a vorbi împotriva corupției, în duhul și în puterea lui Ilie. 1 Împărați, capitolul 18, versetul 18 și 19. Ilie a răspuns împăratului: nu eu nenorocesc pe Israel. Uitați acuzația. Unui împărat apostat spune că, vai de mine, tu, prorocul Domnului, care ai învățătura lui Dumnezeu corectă, tu nenorocești poporul acesta. Și Ilie răspunde: nu eu nenorocesc pe Israel, ci tu și casa tatălui tău. Fiindcă ați părăsit poruncile Domnului și v-ați dus după Bali. V-ați dus la doctrine străine, la practici străine, la învățături străine, care au plăcut poporului, care le-au gâdălat urechile, care le-au făcut să se simtă bine. Și nu erau 1 sau 2 sau 3, erau sute de ei. Până acolo în care prorocul Domnului a gândit că el e singur. De ce? Pentru că ceilalți ca și el era mai bold, mai curajos, dar alții erau mai tăcuți. Auzi, mă urește, mă face să mă duc înaintea împăratului, spune robul Domnului. Observați cuvântul lui Dumnezeu în versetul 19 din 1 Împărați, capitolul 18. Strânge acum, spune Ilie, pe tot Israelul la mine, la muntele Carmel, și pe cei 450 de proroci a lui Baal, care erau în casa Domnului, care slujau și mâncau la masa împăratului, hrănit din banii poporului. 450 de proroci ai lui Baal și pe cei 400 de proroci al Astartei, care mănâncă la masa Izabelei. Dar, iubiților, Ilie, după cum știm, este acel care, după ce prorocii lui Baal s-au chinuit să coboare foc din cer, să mistuie jertfa, după ce toată ziua s-au tăiat, au făcut tot felul de eforturi, n-au mai avut oxigen, au țipat până nu le-a mai ținut gura și spune că au aiurit. Traducerea în limba engleză spune they prophesied. Căci n-am mai știut ce să spună și au aiurit vorbind lucrul care au crezut ei. Cine știe ce poate au avut ca profeții ceilalți al lui Baal, care aveau coarnele acelea de rău și ai spus: auzi, așa o să învingi tu pe dușmanii tăi. Și Domnul a spus: nu, dacă tu te întorci viu de la bătălia aceasta, atunci gura Domnului n-a vorbit. Ăla e proroc. Să aibă curajul să spună: nu. Dacă nu se întâmplă precis, eu sunt proroc mincinos. Nu sunt adevărat. Duhul lui Ilie, the spirit of Elijah. Acum să vedem, does Ioan measure up? Se aseamănă Ioan cu astfel de om?
That's a pretty high bar to meet. Este un standard foarte înalt care îl ridică Domnul prin Ilie. Matei, capitolul 3, versetul 7 și 8, spune în felul următor. Dar când a văzut pe mulți din farisei și saduchei, oamenii care credeau în înviere, oamenii care nu credeau în înviere, oamenii care erau la templu, din neamul lui, că nu uitați, el era din neam preoțesc, când a văzut pe mulți din farisei și din saduchei că vin să primească botezul lui, le-a zis: nu puteți veni aici doar să faceți paradă. We're not about a parade. Nu vreau să am legitimația fariseilor și a cărturarilor dacă nu este însoțită de pocăința fariseilor și a cărturarilor. Și cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor: pui de năpârci, învățători mincinoși, proroci mincinoși, care a interesat mai mult popularitatea lor, poziția lor în Israel, decât sufletele oamenilor, care au pus poveri grele pe popor care nici ei nu erau în stare să le ducă, care au descurajat pe poporul Domnului, care nu le-a dat învățătură, căci din gura preotului se cere învățătură. Voi stați relaxați, vă plimbați în dreapta și în stânga și nu vă interesează legea, interpretarea ei, proclamarea ei, pentru că e prea mult de muncă și mult mai ușor să argumentăm, să o lăsăm pe seama Duhului, când ne dă Duhul. Da, iubiților, pui de năpârci, cine v-a învățat să fugiți de mânia viitoare? Faceți doar roade vrednice de pocăința voastră. În alte cuvinte, nu-i descurajează să nu fie pocăiți, să nu vină, dar să vină cu pocăința adevărată. There's hope. Este speranță. Glasul profetic, ca și glasul profetic al lui Ilie, a spus: da, este speranță. Dacă Domnul este Dumnezeu, întoarceți-vă la El, slujiți-i Lui și doar Lui. Iubiților, cuvântul sfânt pentru Ioan, ca și pentru Ilie, și în perioada intertestamentală, era o tradiție care s-a dezvoltat foarte posibil din vremea lui Ilie. Și această tradiție era că să fii considerat ca un proroc, ca un învățător în poporul Domnului, puteai să sacrifici spiritualitatea și pocăința și doctrina adevărată, doar să ai niște lucruri externe bune. Că oamenii se uită la extern și numai Dumnezeu vede inima. Și dacă cunoști limbajul și dacă cunoști obiceiurile, poți să trăiești bine în Israel ca proroc mincinos. Că oamenii sunt gata să asculte orice mesaj pozitiv. Spune-i că o să bată pe împăratul acela, spune-i că o să le meargă bine și toată lumea, ochi și urechi. Observați ce spune cuvântul sfânt al lui Dumnezeu în Zaharia, capitolul 13, versetul 4. Acasă puteți citi și celelalte versete. În ziua aceea, prorocii se vor rușina, fiecare de vedeniile lor când vor proroci, și nu se vor mai îmbrăca într-o manta de păr, ca să mintă pe oameni. Asta nu înseamnă că nu sunt oameni al lui Dumnezeu adevărat și adevărați, care comunică mesajul sfânt al lui Dumnezeu adevărat. Dar, iubiților, nu uitați, Domnul Iisus Hristos, când ne vorbește despre semnele
reale a revenirii Lui și cred că majoritatea din noi credem că venirea Domnului, a doua venire a Domnului este aproape, este chiar la ușă, nu-i așa? Care e una din semnele menționate de 4 ori în Evanghelia după Matei, capitolul 24? Se vor ridica câțiva? Mulți. Proroci mincinoși care vor amăgi pe mulți. De aceea Ioan Botezătorul din vechime, ca și Ilie din vechime, spune că limbajul și cuvântările și comportarea lor nu este suficientă. Biților, după ce a vorbit Ioan Botezătorul, nu s-a oprit la oameni ca să îi dea cec sau bani, ci a mers înapoi unde era un pustiu. Și cu ce s-a hrănit? Cu lăcuste și cu miere sălbatică. Da? Uitați ce înseamnă să mergi în Duhul și în puterea lui Ilie. Bișor, aici, în Evanghelia după Marcu, vom avea mai multe oportunități care sunt create de Dumnezeu Duhul Sfânt să ne vorbească despre tensiunea între prorocul adevărat, Domnul Iisus Hristos, marele Fiul al lui Dumnezeu, singurul Fiul al lui Dumnezeu, și sistemul apostat evreiesc care dădea învățături false și oameni care dădeau învățături false. În ultimul rând, în dimineața aceasta, o altă asemănare deosebit de importantă și foarte relevantă pentru noi astăzi este căci Ilie și ca și Ioan Botezătorul au proclamat cuvântul profetic, mesajul din partea lui Dumnezeu, cu riscul vieții lor. A fi un glas al Domnului întotdeauna a fost și întotdeauna va fi periculos. It's hazardous. Warning. Aceste lucruri trebuie explicate clar, cum am notat în limba engleză duminică seara, când am început studiul la 1 Petru. Am vorbit despre identitatea creștină. Cuvântul Sfânt ne vorbește despre identitatea creștină, care înseamnă străini și călători, în limba engleză aliens. Străini și călătorii nu sunt primiți, nu sunt plăcuți și adeseori trăiesc în primejdie. Haideți să ne uităm la viața lui Ilie. 1 Împărați, capitolul 19, versetul 2. Și acest lucru a avut un impact asupra lui Ilie, nu i-a fost ușor. După ce a proclamat mesajul puternic din partea lui Dumnezeu, după ce Dumnezeu a dovedit că El este singurul Dumnezeu și că Ilie este omul lui, a certificat acest lucru, deși a încercat Ilie să facă tot ce este posibil să nege orice argument în viitor care va spune, auzi, a fost condițiile cum ar fi, prea cald afară, cine știe ce s-a întâmplat. Nu, de 3 ori toarnă apă pe jertfă, s-a umplut altarul de apă acolo și a avut Dumnezeu nevoie de pregătire specială, a avut nevoie de pian in the background. A avut nevoie ca să fie încă 10 oameni în unitate cu Ilie? A depins Dumnezeu de oameni? Sau era un singur om acolo care a chemat prezența Domnului și Dumnezeu este acel care a coborât și a mistuit jertfa, arătând că El este singurul Dumnezeu? Ei, după aceste lucruri, iubiți frați și surori, după aceste lucruri, 1 Împărat 19:2, Izabela a trimis un sol, un mesager la Ilie să-i spună: să mă pedepsească zeii cu toată asprimea lor, dacă mâine la ceasul acesta nu voi face cu viața ta ce ai făcut tu cu viața fiecăruia din acești 850 de proroci. O scurtă paranteză. Izabela a auzit că Ahab parcă a avut o inimă mai sensibilă. Poate a mers Ahab acasă și a spus: auzi, dragă,
treaba e serioasă. Fii atent. A fost Ilie, ai mei și ai tăi au aiurit acolo, au vorbit numai lucruri care neadevărate, s-au tăiat, îți plin de sânge. Și omul acesta a venit, a turnat apă, a făcut un șans, a fost plin, n-a fost nicio șansă de altceva. Și uite-te, Dumnezeul cerului, a părinților mei, a mistuit jertfa. A avut șansă să se pocăiască Izabela. Yes. Did she take heed? A avut farisei șansa să se pocăiască și cărturarii și cei care erau în poziții oficiale în Israel au avut nu doar cu viața Domnului Iisus Hristos și atunci, dar înainte de aceasta au avut ocazia să se pregătească, să primească pe Domnul Iisus Hristos prin mesajul plin de dragoste a lui Ioan Botezătorul, spunându-i: voi pui de nepărci, mergeți și faceți fapte vrednice de pocăința voastră. Get your act together, do it for God's glory. Au ascultat, nici vorbă. Ei, a proclamat cu riscul vieții Ilie. Și majoritatea de noi știm istoria lui Ilie, se poate citi mai departe în 1 Împărați, capitolul 19, mai jos, cum Ilie intră într-o stare de amărăciune, în care spune: vai de mine, Doamne, ia-mi viața, că I'm done. Uite ce am făcut pentru tine și uite ce răsplată am, nici asta nu s-a pocăit și uite-te că vrea să-mi iei viața. Și Izabela, când vorbește, trebuie să iei seama. Haideți să ne uităm la Ioan Botezătorul. Ioan Botezătorul vis-a-vis de Irodiana, nevasta fratelui său Filip și fata ei. Tot în Marcu, capitolul 6, versetul 24. Știm că Ilie a scăpat și a fost mutat la cer. Dar cel care a venit în Duhul și în puterea lui Ilie a avut o altă menire, glorioasă. Nu știu care este mai glorioasă. Fata, după ce își sărbătorește ziua onomastica, fata Irodianei, după ce joacă jocuri sensuale, fata a ieșit afară și a zis mamei sale: ce să cer? Și mama sa i-a răspuns: capul lui Ioan Botezătorul. Da, iubiților, pentru Ioan, pentru prorocii Vechiului Testament, pentru oamenii lui Dumnezeu, prorocii Noului Testament, predicatorii Noului Testament, pentru orice creștin care iubește pe Domnul Iisus Hristos, trăirea noastră și proclamarea noastră trebuie să fim pregătiți că e posibil să le coste chiar viața. Și întrebarea este: are you ready? Vrea cineva să se coboare o îndoită putere? Elisei a vrut și a dorit. Întrebarea este: do you know what that means? Vrei să intri în apa botezului, să fii botezat în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt? Dacă da, do you know, știm ce înseamnă și ce pretenții are Dumnezeu de la noi. Cât despre noi, iubiților, în concluzie, întrebarea cu care trebuie să plecăm acasă și pe care ar trebui să o discutăm în casele noastre la miaz. Subiect de discuție. Legitim. Cât de hotărâți suntem noi să trăim o viață a pocăinței adevărate? We've heard o nuanță a pocăinței. Data viitoare, dacă Dumnezeu ne va da viața, vom merge mai adânc în ce a însemnat identitatea lui Ioan Botezătorul și exact mesajul lui, că trebuie să știm care a fost mesajul lui. Suntem gata să trăim o viață a pocăinței? 2. Cât de hotărâți suntem noi pentru a cunoaște bine, mai detaliat, cuvântul lui Dumnezeu și învățătura sănătoasă?
Să nu fim purtați în dreapta și în stânga de orice vânt de învățătură. Și să lăsăm ca nu ideile noastre să ne vorbească, ci să lăsăm cuvântul lui Dumnezeu să ne vorbească, că doar El are autoritatea. Și dacă înlocuim cuvântul sfânt cu gândurile noastre, înlocuim pe Iisus Hristos ca și cap al bisericii. Dacă Iisus Hristos este capul bisericii și este capul bisericii, atunci El trebuie să vorbească prin cuvântul Său în Biserica Domnului. Are we ready? Suntem gata să facem acest lucru în viața noastră și în casele noastre. 3. Cât de hotărâți suntem noi pentru a nu le lăsa amăgiți de orice vânt de învățătură. Și 4. Cât de hotărâți suntem noi și cât de gata suntem noi să plătim prețul suprem pentru a urma pe Domnul Iisus Hristos. Dacă suntem hotărâți să plătim prețul suprem, iubiților, atunci, în cuvintele Scripturii, este timpul ca faptele noastre să dovedească acest lucru. Și întrebarea este, dacă suntem gata să plătim prețul acesta suprem, oare n-ar trebui să fim mai atenți la cuvântul lui Dumnezeu, mai atenți la Sfânta Părtășie, să facem mai mult sacrificiu pentru Domnul în viața noastră, să punem eul nostru la o parte și să lăsăm ca Mântuitorul Iisus Hristos să crească în viața noastră și cunoștința Lui și dragostea Lui și lucrarea Lui, lucrarea reală a Domnului Iisus Hristos prin Duhul Sfânt să domnească în viața noastră. Amin. Ne ridicăm cu toți în picioare și împreună cu toți venim înaintea Domnului, mulțumindu-L pentru această zi binecuvântată de El, pentru acest har de a sta în prezența Lui, de a fi expuși în continuare dis de dimineață la cuvântul sfânt al lui Dumnezeu și luând hotărâri noi pentru pocăință, pentru a cunoaște mai bine cuvântul Domnului și a lua poziții clare și concrete vis-a-vis de învățături false și să fim gata să facem orice sacrificiu pentru Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Amin. Cu toții ne rugăm Domnului.